am repetat și repet în continuare pentru aceste videouri, pentru cei ce vor să se mute la țară și nu știu de unde să înceapă sau nu-și cunosc foarte bine obiectivele pe care le au. Din punctul meu de vedere, ca să devii sustenabil și să duci o viață liniștită, frumoasă și fără prea multe griji în viitorul apropiat și îndepărtat, deci niște sfaturi pe termen foarte lung. Să ai terenul tău, să deții un teren, minim 5 mm pătrați, cam 1 hectar, peste 1 hectar dacă se poate, să ai apa ta, să ai legumele tale, fructele tale, casa ta, să fii independent energetic, să nu depinzi de sistem, să ai curentul tău, că e de la panouri, de la vânt sau din apă, să ai niște skill-uri de a-ți putea produce compost, a-ți ajuta solul să devină tot mai bogat, cu toate că tu iei nutrienți și iei fructe și legume de pe el, dar solul tău o să devină tot mai bogat prin plantarea de plante pionier. Așa se numesc plantele care ajută solul, dar care și îți dau în schimb anumite beneficii, cum ar fi salcâm, topinambur, anumite flori, socul, foarte mulți arbori care sunt nativi din locul respectiv, cu siguranță. Ciuperci, iară la fel, trebuie să te interesezi să-ți crești ciupercile tale, albine, la fel, să ai un hotel de insecte. Vorbeam de compost, să-ți faci compost, dar în așa fel încât să poți să iei căldura din el ca să te încălzești un pic iarna, nu foarte mult, dar ajunge, ca să nu mai depinzi de lemne, să arzi tot timpul lemne. Ăsta e planul meu, eu încă nu l-am dezvoltat, sper anul ăsta să-l pot să-l fac, să împărtășesc cu voi experiența. Vreau să fac un compost în care să mă încălzesc iarna câteva luni. Îl fac toamna și primăvara îl duc în grădină, ceea ce împușc 3 iepuri dintr-o lovitură. Că și colectez toate resturile vegetale, tot carbonul din curte, îl compostez, iau căldura din el și apoi primăvara, când solul are nevoie de nutrienți, împrăștie acel compost. Deci e foarte benefic chestia asta. Dacă aș putea să scot și biogaz, ar fi demențial, dar nu cred că o să ajung eu anul ăsta la performanțele alea. Dacă vă interesează mult mai multe, sunt metodele lui John Penn, așa îl cheamă. John Penn e un francez care a dezvoltat sistemele astea de compost, de a-ți lua și căldură și biogaz din același compost. Da, el vorbește la cantități foarte mari, cred că mai mult de 30-40 de metri cubi, poate chiar mai mult. El are și un tractor pe gaz care produce biogazul din compost și cu tractorul merge în pădure, toacă lemnele și le aduce, le bagă în compost. Deci e un cerc închis, e foarte, foarte, foarte profi ce-a făcut el acolo. Asta ar fi niște soluții pentru fermă sau pentru gospodăria ta. Apoi să te axezi foarte mult, să pui mult mai mult accent pe arbuși fructiferi, cum smeură, coacăze, cred că astea vi le-am mai povestit. Altceva ce v-ar putea ajuta îi să ai un gar foarte stabil. Aia contează poate foarte mult, să ai un gar foarte stabil, să nu-ți intre animale din exterior, să nu iese animalele tale. Să ai niște găinuțe care 10-20 de găini, acum depinde câte persoane sunt acolo. 2 capre, iar te ajută foarte mult, un porc dacă mănânci carne și ai ce să-i dai de mâncare, mai ales dacă ai topinambur sau alte plante, urzici sau de astea care poți să-i le dai. Ideal ar fi să ai și o pădure, ori a ta, ori lângă tine, care îți dă anumite chestii, cum ar fi frunze, cum ar fi ciuperci, cum ar fi lemn uscat, îți mai cade, mai faci un foc, iarna în special, nu recomand la nimeni să facă foc vara, pentru orice fel.
Dacă ai putea produce biogaz, ar fi demențial, nu? Că prea ardem foarte mult și cu lemnele alea poți să faci altceva decât să le arzi. În fine, astea sunt alte detalii care o să vi le mai explic eu pe parcurs și sper să facă niște experimente ca să vă puteți da seama cât e de non-sustenabil să arzi lemne pe gospodăria ta, adică ai un număr limitat de lemne, nu ai cum să poți să fii sustenabil dacă încălzirea ta este exclusiv pe lemne. Sau, și mai rău, să faci și foc vara, așa la grătar, sau să stai seara la foc că îți place ție. Arzi lemne cât pentru toată iarna, toată vara, iarna sufli în degete, iarna mergi la bloc sau ce faci, știi? Așa era trendul în anii trecuți, că lumea vara stătea la colibă, la casă, la ore unde stătea, făcea foc toată seara și iarna nu erau. Iarna stăteau la bloc, dar acum nu mai prea poți să stai iarna la bloc pentru că nu-ți mai permiți. Pentru cine nu-și permite, pentru cine își permite să stea foarte bine, nici nu cred că se apucă să se uite la clipurile mele dacă își permite să ducă o viață frumoasă la oraș, să aibă toate, să aibă și bani și business și ale, știți ce zic. V-am mai explicat eu vouă că nu e pentru toată lumea. Eu nu sunt expert, credeți-mă, eu vă zic astea din propria mea experiență și plus ceea ce vreau eu să fac, împărtășesc aici. Eu oricum arăt prin videouri pașii pe care îi fac eu aici, dar seria asta de clipuri și să vorbesc cu voi mai detaliat despre ce gânduri am și ce ar putea să vă ajute pe voi, cei care vor să înceapă. Repet, pentru cei care vor să înceapă. Cei care au început deja cam știu drumul și știu ce au nevoie să facă. Dar și chiar ei poate nu știu de compost sau poate nu știu de compost, de ciuperci, de albine. Da, eu am un experiment aici, eu am început cu 2 familii și mi-au murit, adică au plecat, au roit, au plecat, nu mă prea știu, eu încă învăț și tot ce am vrut să fac e să mulțesc albinele și am dat kicks, nu mi-a mers. Dar cum am rămas cu stupii, cu carcasa de la familii, erau goale și erau un pic de miere și le-am pus într-un loc mai strategic ca să, dacă roiesc la alți oameni sau de pe altundeva, să își găsească loc la mine în stup. Și spre surprinderea mea am acolo o familie. Am o familie de albine și mă bucur tare că o să încep să cresc de acolo tot mai multe, sper să fie și familie faină, să nu moară sau să roiască din nou. Trebuie să fiu atent zilele astea, să mă duc pe la ele, să văd ce mai fac, cea că au făcut ceva mâncare, nu știu dacă au făcut, dar au avut o perioadă foarte bună pe aici și sper poate au și miere. Nu știu, nu cred că eu ăla care le ia eu mierea, mai bine să stea acolo să le mănânce ele iarna, numai să stea aici, asta îmi doresc eu mie, numai să stea aici, să am cât mai multe, să înmulțesc eu singur, o să mă uit și de a mulți și a face stup naturali din lut. Da, și cam atâta. Încă n-am apucat să mă uit la comentariile voastre, pentru că am filmat mai multe clipuri unul după altul și le public treptat. Dar sper tare mult să văd ce comentarii ați lăsat, să vă pot răspunde, să mai vorbesc cu voi, să intru în interacțiune mult mai mare cu comunitatea asta de pe YouTube. Și am zis, sper să ajute clipurile astea la cineva care începe să facă chestii și să vă motivez. Nu neapărat să ascultați de mine ce vă zic eu, dar să vă motivez să începeți o viață sustenabilă, asta contează cel mai mult. Nu faceți rău la nimeni, credeți-mă din suflet. Faceți rău, faceți bine și naturii și vouă înși vă. Și să știți că nu e foarte multă muncă. Dacă vă axați pe chestiile astea, să deveniți sustenabil, e ca și cum ați avea beneficii, adică lucrați acum, 1 an, 2, 3, 4, 5
dar după aia cumva munca vii răsplătită, adică natura și intră în ritm și intră în rol, faceți un sol foarte bogat, aveți o livadă, aveți niște salcâm, aveți niște plante pionier care cresc singure și sistemul e cam făcut. De acolo încolo doar culegeți. Cam ăsta e planul meu. Încă n-am ajuns acolo, dar ăsta e planul meu aici. Să tot lucrez, să-mi fac un sistem foarte bun și după aceea să lucrez cât mai puțin, doar să culeg. Să culeg, să usc, să fac dulcețuri, să primesc oamenii, să-i las să-și culeagă, să-mi plătească ce duc acasă, știi, sisteme de astea de culege singur rana. Eu stau lângă Cluj și am anumite beneficii că stau lângă oraș, că am posibilitate să fac chestiile astea. Dar oriunde ai fi, da, poți să implici și oamenii sunt foarte faini. Îmi plac foarte mult oamenii. De-aia și fac clipurile astea, să ajute pe cineva, să motiveze, să înceapă, că nu-i greu, la ce vremuri vin, n-ai cum să dai greș. Nu știu ce ar putea să meargă prost. Da, oricum, e mult mai fain la țară și dacă credeți că e multă treabă de făcut, dacă ai foarte multă treabă, ai și multe rezultate, adică nu lucri ai, știi cum zic. Nu, dar, nu, ce să zic. Asta sper din toată inima, să vă ajute clipurile astea să faceți treabă și să împărtășiți și cu ceilalți, să faceți YouTube și TikTok. Tot ce vă doresc e succes și să ne auzim pe data viitoare. Toate cele bune. Pa!